V-am prins! Ce faceți, mă? Bă, vă filmez să nu ziceți că n-ați fost. Mă joc cu ei. Aoleu, Livițule, ce faci, mă, acolo? Mă joc cu ei. E al meu, mă. Bă, ești nebun. Livițule, ce faci, mă, acolo? Păi, masa acolo. Nu vreau să mergem mă. Bă, vă filmez ca să vă vadă tactul că n-a stat la masă. Ia uite și. Cum, mă, doar atâta mănânci? Ia uite la Liviu. Ai rarul că la tine filmez să văd câți dumicăți bagi. Era să bag servețel în gură, la de pâine. Să bag mulți. Ia uite un motan la fereastră. Da. Și mai e una mică, uite acolo. Da. Da. Mă, dar nu vă e cald? Nu. Ție nu ți-e cald, mă, cu treningul ăla până la gât? Era așa poartă. Cum? Era așa poartă și vara. Căldura de moarte să cu buca în cap. Răzba și lângă calorifer, ia uite-te. Uite și pisica că aici am pus mă spidează. Mai e cineva acolo? Lasă-o acolo, că stare părul de Eram ea. noi două și nu era cald, dar Bă, Livițule, treci mă la masă, mă. am mâncat. Când ai mâncat? Băi, arată filmarea. Să filmăm farfuria, să vedem, e ceva în ea? Bă, e cam spălată, nu e nimic. A? A spălat-o. Pune-i, mă, tac. Bă, chiar serviciu al dracu, o să vie Corea să ne îmbătăm cu coniac. Stă cu prostii. Am mă și bun coniacul de la noi. Care coniac? Am adus noi. Ia știi de coniac? Care coniac, mă? Ăla din punga aia? Nu, ăla care ți l-am adus noi. De ziua mă dai de S-a terminat numai ăla. Am intrat la altul. Dar atent te obișnui pe coniacă, e cam scump. De ce, mă? Că e bun. Hai că vă las poftă bună. Mulțumire, Șerpa! Să filmăm pe aici. Să vedem ce e pe aici. Ia uite ce gătesc. Oh! Ce tot? Ia mă să vedem ce faci tu acele. Oane. Mă, Georgica, ce potrăbui pe acolo? Caută farfurire și nu le găsesc. Uite aici, ăla mici. Ia, sunt prea mici. Ăștia le căută. Așa, mă, o să le căut. Mai na. Că noi o să fim 8 acolo, că ai 6 și mai erau 2. Pisici dă și afară, mă? Știi că uite, i-am pus blocare. Sunt peste tot șirați, la toate ferestrele. L-am văzut? Ce faci, mă, acolo? Te filmează. Aoleu!